Bună, sunt Anda. Scopul meditației noastre de astăzi este acela de a învăța cum ne putem îmbunătăți atenția. Pentru aceasta o să vă rog să vă alocați câteva momente pentru a privi fotografia din imagine, plecând de la premisa că în interiorul corpului nostru fizic avem un corp energetic, alcătuit din 3 canale de energie și 7 centri energetici situați de-a lungul coloanei vertebrale. Cele 3 canale de energie principale sunt canalul energetic stâng, care este de culoare albastră, situat pe partea stângă a corpului nostru, canalul energetic drept, de culoare galbenă, situat pe partea dreaptă a corpului nostru, și canalul energetic central. Astăzi ne vom adresa în special canalului energetic drept și centrului numărul 3, situat la nivelul stomacului nostru. Este important de știut faptul că toți acești centri energetici pe care noi îi vedem desenați sub forma unor flori de diverse culori corespund diverselor organe din corpul nostru și au proiecții atât pe canalul stâng cât și pe canalul drept. Astăzi ne vom adresa în principal centrului numărul 3, situat la nivelul stomacului, proiecția sa pe partea dreaptă a corpului nostru. Canalul energetic drept, cel colorat cu galben, situat pe partea dreaptă a corpului nostru, la nivel grosier corespunde sistemului nervos simpatic drept, iar la nivel subtil este responsabil cu partea noastră activă și cu partea noastră mentală. Datorită energiei acestui canal, noi putem gândi, planifica, organiza, putem face activități fizice. Atunci când mergem la extrem, când gândim prea mult, lucrăm foarte mult, facem foarte multe activități fizice, acest canal drept se dezechilibrează. Prin urmare, și ficatul nostru, care se află pe partea dreaptă, va avea de suferit. Centrul numărul 3, prin proiecția sa pe partea dreaptă, are grijă de ficatul nostru și ficatul nostru este responsabil cu atenția noastră. Deci, dacă acest canal drept al nostru este dezechilibrat, implicit atenția noastră va avea de suferit. O atenție care este afectată se manifestă în noi prin faptul că avem foarte multe gânduri, suntem foarte agitați, nu ne putem opri gândurile, nu putem dormi bine noaptea sau avem insomnii. Devenim nervoși, agitați, agresivi. Prin urmare, astăzi vom încerca să ne îmbunătățim atenția și implicit starea noastră interioară se va îmbunătăți în sensul că vom deveni mai calmi, mai eficienți și vom putea să ne focusăm mult mai bine pe activitățile pe care le avem de făcut. Deci să trecem la treabă. Pentru început, o să vă rog să vă așezați cât mai comod. Dacă puteți sta în această poziție de turcește foarte bine, dacă nu, vă rog să vă așezați pe un scaun, pe un fotoliu sau pe canapea. Important este ca să avem o stare confortabilă cu noi înșine, astfel încât, în timpul meditației, atenția noastră să nu meargă pe corpul nostru, pe confortul nostru, ci în interiorul nostru. După ce ne așezăm, punem ambele palme pe genunchi, cu fața în sus, închidem ochii și eu vă voi ghida în timpul acestei meditații ce trebuie să faceți pas cu pas. Deci avem ambele palme pe genunchi cu fața în sus, palmele sunt ușor desfăcute, relaxate. Avem ochii închiși pentru a ne interioriza mai bine. Și pentru început vom pune mâna dreaptă la încheietura
piciorului nostru stâng cu trunchiul, acolo unde se află zona inghinală. Palma stângă rămâne pe genunchi cu fața în sus, iar palma dreaptă se află în zona inghinală, pe partea stângă. În timpul meditației ne vom adresa energiei Kundalini, care se află în osul sacru, în fiecare ființă umană, care este mama noastră interioară, care este o energie foarte inteligentă, care știe totul despre noi. Și îi vom cere să ne dea calitățile chakrei respective. Prin urmare, aici, unde avem mâna pusă la încheietura piciorului stâng cu trunchiul, vom cere în interiorul nostru să primim cunoașterea pură. Ne putem adresa acestei energii cu apelativul Mamă Kundalini, energie Kundalini sau Kundalini, cum simțim. Deci aici, în interiorul nostru, vom cere Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, cunoașterea pură. Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, cunoașterea pură. Cerem acest lucru de câteva ori. Apoi, mâna dreaptă merge mai sus, pe coaste, pe partea stângă. Mâna stângă rămâne în continuare pe genunchi cu fața în sus, palma deschisă, relaxată. Palma dreaptă se află pe partea abdominală, stânga, pe coaste. Și aici vom cere, Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, calm și pace interioară. Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, calm și pace interioară. Cerem de câteva ori acest lucru. Atunci când partea noastră dreaptă este supra-solicitată, spuneam că noi devenim foarte agitați. Prin urmare, avem nevoie să ne calmăm. Deci cerem de câteva ori în gând, Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, calm și pace interioară. Acum aducem palma dreaptă pe genunchi cu fața în sus și o să punem palma stângă pe ficat, adică pe partea dreaptă a zonei noastre abdominale, acolo unde se află ficatul. Deci palma dreaptă este deschisă, pe genunchi, relaxată, palma stângă pe ficat. Și aici vom cere, Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, forța atenției. Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, puritatea atenției. De câteva ori cerem aceste lucruri. Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, forța atenției. Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, puritatea atenției. Încercăm să avem atenția acolo unde este mâna noastră, adică pe ficat. Tot aici putem cere, Mamă Kundalini, te rog, răcorește-mi ficatul. Atunci când gândim și planificăm foarte mult, când lucrăm foarte mult, se produce un fenomen asemănător celui de încălzire. Dezvoltăm foarte multă căldură pe partea dreaptă.
Prin urmare, este foarte important să scoatem această căldură excesivă din corpul nostru. Deci vom cere: Mama Kundalini, te rog, răcorește-mi ficatul. Dă-mi, te rog, forța atenției. Dă-mi, te rog, atenția pură. Apoi aducem palma stângă pe genunchi. Ambele palme le avem acum pe genunchi cu fața în sus. Și spuneam că partea noastră dreaptă joacă un rol important în atenția noastră. Prin urmare, vom merge pe partea dreaptă cu atenția noastră și vom încerca să ne echilibrăm această parte. O să vă rog câteva momente să deschideți ochii și să priviți imaginea din fotografie și vom face și noi același lucru ca în fotografie, adică, în primul rând, ținem cont de faptul că fotografia se află în oglindă față de noi, deci mâna dreaptă va fi așezată pe genunchi cu fața în sus, iar mâna stângă o îndoim din cot și îndreptăm degetele spre cer. Fața palmară este întoarsă către spate. Închidem ochii la loc și aici vom cere: Mama Kundalini, te rog, absorbe în aer tot excesul de căldură de pe partea mea dreaptă. Mama Kundalini, te rog, absorbe în aer tot excesul de căldură de pe partea mea dreaptă. Și prin degetele de la mâna noastră stângă îndreptate în sus către cer, lăsăm să se ducă toate gândurile noastre de viitor, toate planurile noastre, toate grijile noastre de viitor. Abandonăm totul. Datorită faptului că nu este o poziție prea comodă, dacă nu mai puteți ține mâna în această poziție, fie o rezemați de spătarul scaunului sau îndreptați palma stângă spre pământ. Deci, repet, fie rezemăm cotul de spătarul scaunului sau de un alt reazem, sau dacă nu avem aceste lucruri la îndemână, îndreptăm palma stângă spre pământ, atunci când simțim că nu mai putem ține această poziție. Mai putem repeta în gând: Mama Kundalini, te rog, absorbe în aer sau în pământ, în funcție de cum ține mâna, toate gândurile mele de viitor, toate planurile mele, toată căldura excesivă de pe canalul meu drept. Aducem și palma stângă pe genunchi cu fața în sus. Și acum vom pune palma dreaptă pe frunte de-a latul. Și aici vom spune în gând de câteva ori: iert pe toată lumea, mă iert și pe mine, iert totul. Iert pe toată lumea, mă iert și pe mine, iert totul. Iert, iert, iert. De câteva ori spunem aceste lucruri.
Apoi punem palma dreaptă pe zona fontanelei, pe moalele capului. Presăm ușor cu palma și tragem degetele în extensie. Și, făcând această presiune ușoară, în același timp facem și o mișcare circulară în sensul acelor de ceas, ca și cum ne-am masat zona fontanelei. Și în timp ce facem acest masaj delicat, vom cere în gând: Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, realizarea sinelui. De 7 ori. Mamă Kundalini, dă-mi, te rog, realizarea sinelui. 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 Apoi ridicăm mâna deasupra capului, vă rog ceva mai sus, cam la 10-15 cm. O mișcăm ușor, mai în față, mai în spate, mai spre stânga, dreapta, până găsim un loc de unde iese din capul nostru o briză asemănătoare cu un vânticel de primăvară, călduț sau răcoros. Dacă nu găsim acea zonă, acel loc, nu ne îngrijorăm. Puteți să simțiți, practicând de mai multe ori meditația. Ne fixăm atenția acolo unde este mâna noastră și ușor, ușor aducem și palma dreaptă pe genunchi cu fața în sus. Atenția rămâne deasupra capului unde a fost palma. Deci ambele palme acum se află pe genunchi cu fața în sus, palmele ușor desfăcute, relaxate. Atenția noastră este deasupra capului și observăm că suntem conștienți, avem o stare de prezent în noi. Știm unde suntem, știm cine suntem, auzim totul în jur, suntem perfect conștienți, dar mintea noastră este liniștită ca suprafața unui lac. Și rămânem câteva momente în această stare de meditație. Dacă vin gânduri sau imagini, spunem iert, iert, iert. Nu ne ducem cu niciun gând, cu nicio imagine. Nu ne ducem nici în trecut, nici în viitor. Suntem în prezent, acum și aici. Păstrându-ne această stare de prezent, ne punem atenția pe respirația noastră și putem observa că ritmul respirației noastre s-a redus, fără ca noi să facem ceva în mod voluntar, că avem o respirație mult mai calmă, mai liniștită. Apoi,
Vă rog să deschideți ochii ușor, să priviți această imagine, fără a gândi, fără a reacționa. Încercăm doar să simțim calmul pe care ni-l dă cerul, confortul pe care ni-l dă Mama Pământ și parfumul Mamei Pământ, briza creată de apa mării, pacea și liniștea. Noi suntem toate aceste lucruri. În continuare, vă recomand, dacă timpul vă mai permite, să mai rămâneți în această stare și să o prelungiți atât cât este posibil.